Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Fecioară pentru luna august. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus ca să dispară scrisul. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Zodia Fecioară, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o fecioară, vom vedea astăzi care sunt energiile voastre curente generale pentru luna august, iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom vedea în tălmăcirea metafizică în partea a doua, dar până atunci cei din zodia Fecioară se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna august. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi? Și cum veți face față situației? Nici n-am început bine citirea și ne cade un mesaj care sparge tălmăcirea. Este vorba despre un grup de persoane care se gândesc toți în același timp la același subiect. Oare la ce se gândește Fecioara? Vom avea un mesaj fulger după care începem citirea generală. Nu plecați! Dacă nu rezonați cu acest mesaj, imediat voi citi pentru ceilalți. Avem o persoană care dorește să domine. Pe cine dorești să domini sau cine te domină pe tine? Cineva domină. Avem forța. Este o dominare cu iubire, este o dominare forțată. De sub dominarea cui dorești să scapi sau pe ce dorești să domini? Ia să vedem. Cinciul de bâte este o îmbârligăciune aici, în care tu te afli și dorești să ieși la suprafață. Oare ce se întâmplă? Pentru că este competiție foarte mare, trebuie să te ridici deasupra acestor persoane ca tu să reușești într-o chestiune. Este vorba de dragoste, te afli într-o îmbârligăciune de persoane în dragoste și trebuie să domini, sau la locul de muncă trebuie tu să te remarci în mijlocul acestor persoane. Avem nouăle de bâte, cel care se luptă va câștiga, va ieși deasupra. Este o luptă aici între mai mulți implicați care se bat în același scop. Iar tu, dacă te vei lupta, vei câștiga, dar nu fără efort. Poți să fii și rănit ușor, dar vei câștiga. Avem doi de cupe în iubire. Cine se luptă pentru o iubire, ce dorește să domine în această iubire, să arate cât de bun este și să cucerească pe cineva, trebuie să te lupți pentru această iubire. Ți se spune, luptă-te și persoana îți va vedea valoarea. Dacă e la locul de muncă, v-am spus, și acolo trebuie să te lupți cu competiția ca să ieși deasupra. Luptă-te și vei câștiga. Haideți să vedem, Fecioare, energia generală pentru voi în luna august. Avem roata norocului. Roata norocului ne arată niște schimbări impuse de destin. Oare ce trebuie să se schimbe în viața voastră și poate n-ați avut curaj să faceți pasul înainte? În această lună vă va ajuta destinul să faceți schimbarea. Despre ce este vorba? La unii dintre voi, bineînțeles, va fi cu totul altceva, este dragoste, este afaceri, este loc de muncă, este o casă, este o familie în care trebuie să se schimbe lucrurile. În ce domeniu al vieții tale știi că trebuie să se facă o schimbare și ți-a fost teamă să faci această schimbare? Despre asta este vorba în luna august la Fecioară. Eu voi da, ca de obicei, mai multe scenarii, pentru că nu aveți cu toți viața la fel și ar fi banal și stupid să vă spun la toți că vi se va întâmpla același lucru la 100 de persoane, nu-i așa? Că n-ar fi adevărat. Bun, schimbările. Ia să vedem despre ce este vorba. Optul de cupe. Dacă trebuie să pleci dintr-o relație, dintr-un loc, îți va fi teamă să pleci pentru că parcă ceea ce lași în urma ta încă mai ești acolo. Încă nu-ți vine să lași aceste lucruri în urma ta. Este vorba de iubire. Este vorba de o casă, de un loc de muncă. Ce trebuie să lași în urma ta? Vine roata norocului și îți va arăta ceva mai bun. Te va deveni ca să poți să pleci în acea situație cu ceva mai bun. Este un job mai bun, este o investiție mai bună, este un obiect mai frumos, mai măreț pe care trebuie să-l cumperi sau este o persoană care te va atrage mai mult. Dacă e vorba despre iubire și te gândești că trebuie să pleci de aici și nu poți.
De multe ori în relațiile amoroase sau cine știe de lungă durată, de scurtă durată, care omul zice trebuie să plec de aici, dar nu pot, mă ține ceva pe loc, nu pot să plec, uite că o să apară ceva care o să te ademenească, o să spună vină încoace dacă nu poți să pleci, că ți ofer ceva mai bun, uite așa o să se întâmple. Unii dintre voi chiar vă gândiți la aceste lucruri și spuneți, dacă aș avea o altă ofertă, aș putea să plec de aici mai ușor. Despre asta este vorba. Pajul de monede, vine oferta. Iată ce frumos, în poziție dreaptă, este clar. În orice domeniu al vieții voastre se va oferi o ofertă mai frumoasă ca să te ajute să pleci de acolo de unde ți-e teamă să pleci. Și ca să poți să lași în urma ta mai ușor ceva. Această energie se poate manifesta în viața voastră în diverse aspecte. Poate să fie un lucru măreț, cum este o casă, o relație, un job. Poate să fie un lucru minor, cum este o haină, o coafiură, un stil de viață, poate un obiect, nu? Pe care ți-e teamă să renunți pentru că ai ținut la el și ți-a găsești unul mai bun, mai frumos și îl arunci pe cel vechi. Deci asta se va întâmpla ca energie generală în lucruri minore și în lucruri majore, depinde de situația voastră. Oferta cea frumoasă care te ademenește pe tine undeva mai bine, adusă de destin, dar oare cât va sta această ofertă și ce veți face cu ea? Că nu ești obligat să pleci de aici. Oferta se arată, dar ce vei face tu cu această ofertă? Sau poate faci tu o ofertă cuiva. Haideți să vedem ce lăsați în urma voastră în luna august, Fecioare. Am văzut că este ceva care vă este greu să lăsați în urma voastră. O altă ofertă. Wow, pajul de monede, cu siguranță. Vă aflați între mai multe chestiuni aici care sunt toate frumoase și toate vă ademenesc. Vino încoace, ești în mijlocul unor alegeri în care unul spune, uite, aici e mai bun, aici ăsta e mai frumos, ăsta e mai deștept, stai și spui, bă, ce să fac? Că nu l-aș lua, nu l-aș lăsa nici pe ăla, nu l-aș lăsa nici pe ăla. Poate să fie și vorba despre niște persoane. Dacă e vorba despre niște persoane, poate trebuie să te muți dintr-o casă de la familia ta, dintr-o țară, dintr-un oraș. Poate e vorba despre niște copii, vedem aici, 2 paji de monede avem. Este vorba despre anumite lucruri noi pe care trebuie să le învățați, o profesie pentru unii dintre voi care trebuie schimbată, trebuie să învățați ceva nou de care v-a fost teamă, sau să cunoașteți o persoană nouă, veți face un schimb de prieteni, sunt prieteni care poate se mută ei de acolo. Iată câte scenarii vedem. Oamenii mai vin la aceste tălmăciri și se așteaptă să le spun mură în gură ce o să li se întâmple în luna august, acum, la toți la fel. Și eu când vin cu aceste scenarii multiple, omul ce vai, dar eu n-am înțeles, dacă ce... Păi deschide urechea bine și mentalul ca să înțelegi. Iar dacă înțelegi, lasă-mi un comentariu că ai înțeles și că te duce capul cum să alegi dintre aceste scenarii. Fă-mi un comentariu de apreciere ca să mai văd și eu că sunt oameni cu mintea deschisă care înțeleg aceste lucruri. Deci iată câte scenarii avem la Fecioară, scenarii multiple, dar ideea de bază va fi la fel pentru toți. Ce lași în urmă și către ce te îndrepți. Ofertele vor curge una după alta, dragii mei. Avem 8-ul de bâte în poziție răsturnată. Este vorba și despre anumite lucruri care v-au blocat, niște promisiuni care le-ați făcut, poate. Știți cum este? Cineva te așteaptă să faci ceva, îi spui, da mă, las că fac așa. Și ți apare o ofertă mai bună și acum ți-e rușine să refuzi pe cel căruia i-ai promis. Asta va fi la voi. Lăsați-i la spate pe aia cărora le-ați promis anumite lucruri, dacă nu vă încântă și dacă aveți ceva mai bun, rămân la spatele vostru, promisiunile care nu au mers. Dar clar, categoric, ceva din trecutul vostru căruia ați făcut o promisiune, avem și un mesaj aici care are de-a face cu un grup de persoane, iarăși un mesaj care ne sparge tălmăcirea. În acest moment se sparge citirea. Un grup de fecioare se gândesc la același lucru. Iată, când am pornit cu această explicație, a apărut grupul colectiv pe energia aceasta vibrațională care ne sparge citirea și se întreabă. Este vorba de o relație din trecut în care am rămas atașat emoțional. Ce fac cu ea, se întreabă acest grup de persoane. Dacă tu ești atașat de cineva din trecutul tău sau de o situație din trecutul tău, poate să fie și altceva, nu numai iubire, copil, job, orice, casă,
Pentru tine este mesajul. Ce să faci cu aceste atașamente ca să poți merge mai departe? Avem regele de spade răsturnat, ai o teamă aici că cineva se va supăra sau că nu asculți pe cineva. Oare cine se împotrivește acestor atașamente? De cine ești atașat? Ia gândește-te tu, pentru că aceste atașamente te chinuie, nu-ți permit ție să ajungi la împlinirea emoțiilor tale. Există cineva care se opune acestor atașamente emoționale. Categoric, persoana de care ești atașat nu este ce trebuie. Este împotrivă, te blochează, te oprește din visele tale, din drumul tău, din destinul tău. De cine ești atașat emoțional nu este ce trebuie. Revenim la citire, dar mulți dintre voi veți realiza acest lucru și vedem că veți depăși momentul și veți lăsa anumite atașamente și oferte emoționale în urma voastră, mai ales dacă ele v-au blocat. Chiar dacă ați făcut niște promisiuni, avem Marele Preot, care este promisiunea, care este înțelegerea. Bă, dar este moral, dar am așteptat, dar am promis ce mă fac acum, unde plec. O să pleci, stai liniștit. Că vine destinul și îți dă un șut în fund ca să pleci, da? Ca să nu te mai frământe aceste lucruri, te va ademeni cu ceva mai frumos, mai bun, ca să ai aici tu odată pentru totdeauna curajul să pleci într-o chestiune care ai rămas agățat acolo, atașat și care nu duce nicăieri, chiar dacă este o promisiune făcută. Degeaba este făcută dacă nu se mișcă lucrurile și dacă lucrurile sunt blocate. Destinul nu dorește ca tu să fii blocat, fecioară. Ce se îndreaptă către voi în luna august? Justiția, o dreptate lumească care se va face pentru voi și veți înțelege și de ce trebuie să lăsați ceva în urma voastră ca să se facă un echilibru aici pentru voi. Dacă această dreptate n-ați putut să o faceți de multă vreme, se pare că vă ajută destinul să faceți această dreptate. Pot să fie și chestiuni aici legale, judiciare, în care chiar este un contract, vedem, Marele Preot ne cade ce lăsați în urmă, este un contract care, o ofertă de contract care nu este ceea ce trebuie. Atenție mare la semnarea actelor, pentru că acolo, în aceste, probabil cu litere mici, mai sunt scrise anumite lucruri care nu sunt ce trebuie. Deci atenție mare la contractele, dacă semnați contracte de muncă, de vânzare, de cumpărare, atenție mare, Doiul de spade, clar, cineva este legat la ochi, nu vede ceva în aceste contracte și va trebui să citiți de 7000 de ori ca să le vedeți și ca să nu semnați fără să știți ceea ce semnați. Și vedem Regina de Cupe. Regina de Cupe este o femeie care își asumă emoțional anumite lucruri. Dacă ați fost într-o situație nedreaptă în iubire, un alt scenariu, iată o femeie care face regulile în viața sa și care nu mai permite nimănui să o mai rănească în inima sa. Ea va pune aici sabia ca pavăză în inima sa, această femeie, pentru că iată a venit momentul ca ea să intre într-un ciclu karmic în care își asumă sentimentele sale, dar nici nu mai permite să intre în sentimentele sale oricine, decât dacă această persoană probabil demonstrează că ceea ce oferă este adevărat și este corect. Aici vedem o femeie, mai ales dacă a avut parte de nedreptăți în iubire sau în orice situație din viața sa. Poate să fie și femeie și bărbat, această fecioară, ne referim la zodia fecioară. Din punct de vedere emoțional, în inima sa nu va mai intra nimeni acolo care nu aduce un echilibru, pentru că fecioarele își vor asuma emoțiile. Dacă sunteți femeie, este posibil ca voi să faceți o ofertă cuiva sau să primiți o ofertă de la o femeie dacă sunteți bărbat. Dar această ofertă va fi analizată. V-am spus că vă ademenește ceva, doar că să lăsați ceva în urmă. Ia să vedem ce va ieși de aici, din această ofertă pentru fecioară. Stabilitate, patrul de bâte. A venit momentul să înțelegeți de unde vine stabilitatea voastră, pe ce domeniu al vieții. Dacă e vorba despre relații, clar. Nu mai stați dacă nu sunteți stabili, dacă promisiunile nu au fost ținute, dacă cineva v-a dus în eroare și v-a promis și v-ați ținut blocați și ați stat la Sfântul Așteaptă să așteptați aici. Este clar că nu veți mai sta. Doriți stabilitatea și vă veți îndrepta către stabilitate, fecioarele. Mai vedem în casa și familia voastră, se face o dreptate care se așteaptă de multă vreme. Mai văd cineva care pleacă sau se întoarce acasă, ori pleacă de acasă, ori vine înapoi și aduce niște explicații. Mai vedem iarăși niște persoane dintr-o casă sau o familie care ajung
să ia niște hotărâri aici pentru binele acestei case. Depinde la ce se întâmplă la fiecare dintre voi. Mai vedem un contract care se semnează pe o casă, o schimbare de casă vedem la cineva. Iată, ne cade un alt contract, o altă ofertă la spatele vostru. Dacă vindeți o casă sau dacă închiriați o casă, veți da la spate un contract, o ofertă și veți accepta aici numai și numai că veți primi un alt contract, o altă ofertă. Deci, iată, o ofertă rămâne la spate pentru a primi o altă ofertă. Și de casă, de cumpărat, de semnat, închiriat, acte, de joburi, ceea ce semnați. Poate voi refuzați o anumită ofertă și primiți o alta mai bună. Este nu numai că vă împinge destinul, dar o faceți în mod conștient, pentru că avem justiția. Asul de cupe, wow! O decizie majoră în iubire care se ia pentru fecioare, pentru viitorul vostru. O schimbare de direcție în care oricineva cere pe cineva în căsătorie, iarăși vedem. Vedem justiția cu patrul de bâte și cu asul de cupe. Cineva se hotărăște să facă o mutare împreună. Poate lași în spatele tău singurătatea. Poate lași în spatele tău dorința de a nu te căsători. Iată, ceva lași în spatele tău, dar se îndreaptă către tine o mare stabilitate și o mare bucurie emoțională. Merită să lași ceva în urma ta, ți se spune în această perioadă, pentru că va fi uimitor de bine pentru fecioară. Dar nu trebuie să te forțezi aici. Mai avem cavalerul de bâte răsturnat, cu siguranță o direcție trebuie să se schimbe pentru voi. Categoric, vă este greu să schimbați această direcție pentru că ați avut speranțe, ați avut încredere în lucrurile la care trebuie să renunțați, dar cine reușește să facă această schimbare în punct de vedere rațional și cu dreptate, va fi foarte bine. Se va mai gândi la ceea ce lasă în urmă, pentru că nu putem să ne desprindem așa peste noapte. Se va mai gândi, dar va ajunge la concluzia că a luat o decizie frumoasă pentru liniștea și bucuria sa. Mai vedem o fecioară care împarte emoțiile cu dreptate aici. Mai vedem o fecioară care lasă o pasiune la spate și deschide ochii pe o nouă iubire sau pe un alt fel de iubire. Dacă sunteți căsătoriți de lungă durată, acum nu se desparte nimeni, dar veți deschide ochii pe un alt fel de iubire în această relație de lungă durată. O femeie care se schimbă emoțional, care poate își deschide inima și spune anumite lucruri care o deranjează. Într-o căsătorie, femeia va veni și va spune niște lucruri. Uite, bă, care-i treaba aici? Asta mă deranjează, asta este. Asta sunt așteptările mele. Bărbatul va trebui să o asculte pe această femeie. Dar numai de femei ne spui, băi, camizia de bărbați, uite că nu ne-au căzut încă bărbații aici. Ia să vedem ce cade la spatele vostru și în temerile voastre. Și de ce vă este teamă, fecioare? A căzut bărbatul, este regele de cupe. Bărbatul are temeri emoționale, femeia îl va ajuta, femeia va da niște lămuriri aici, cu siguranță. Va spune și va face și niște promisiuni, vedem o femeie. Și se va ține de cuvânt în aceste promisiuni. Mai vedem o negociere între două persoane care doresc să refacă o chestiune amoroasă și se pun niște condiții aici, iar bărbatul aici parcă mai ezită puțin. Cinciul de cupe răsturnat pentru că nu are încredere că va fi bine, dar bineînțeles că aceste lecții va trebui să treceți prin ele pentru că vă pune destinul, stabilitatea emoțională în relații, unde este. Exact, apare steaua în temerile voastre, destinul. Bărbatul se întreabă, oare este destinul meu aici? Dar nu neapărat de iubire, și de muncă, și de casă, și de job, și de oraș, și de țară. Oare este destinul meu aici? Și parcă se întreabă, o să-mi fie bine? În temerile sale este viitorul strălucit pe care și-l dorește acest bărbat. Dacă ești femeie și vorba de o relație cu un bărbat, te întreb, este viitorul meu strălucit alături de acest bărbat? Se pare că temerile voastre nu sunt mari. Se pare că temerile voastre vor fi lămurite în această perioadă, indiferent în ce domeniu al vieții voastre, vor ieși la suprafață, se vor rezolva, vă va împinge destinul să o faceți și o veți face cu o bucurie. Haideți să vedem pentru fecioară abordarea conștientă. Acum, din punct de vedere conștient, rațional, ce decizii veți lua aici? Am văzut că emoțional sunteți hotărâți să luați aceste decizii și
aveți ajutor din partea roatei norocului care se învârte și vă împinge de la spate, dar rațional, pe rațiune, ce va judeca mentalul vostru aici, cum va judeca această situație. Dacă vă plac aceste citiri, abonați-vă canalului Camizea 1600 Tălmăciri. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vă trebuie încă unul, dar în felul acesta mă ajutați pe mine, dragii mei, să-mi susțineți munca, pentru că eu să pot veni aici gratis pentru voi. Nu uitați să lăsați un comentariu, ador comentariile voastre și dați un like dacă ați urmărit până aici. Nu uitați acest lucru. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați unde mă puteți găsi. Am linkul meu personal de Messenger direct, este în descrierea videoclipului de mai jos, apasă pe săgeată și acolo este linkul meu. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele peste tot. Apăsați pe linkul meu și ajungeți la mine. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, foarte complexe, contra cost, bineînțeles, și în funcție de timp. Dacă doriți, apăsați pe linkul meu, da? Ca să aflați detaliile. Bun. Abordarea conștientă la Fecioară. 5-ul de cupe. Ceea ce vă spuneam că aveți în fața voastră o tristețe și în spatele vostru este o împlinire. Va trebui să lăsați această tristețe deoparte, să vă întoarceți la 180 de grade, să schimbați o direcție și emoțional veți fi foarte, foarte bine. Poate trebuie să treceți peste niște orgolii ale voastre, să mai lăsați un pic de la voi, să faceți o iertare, să vă regăsiți speranța. Vedem Fecioara care va reflecta din punct de vedere mental la ceea ce se întâmplă emoțional, dar va lua această decizie, cu siguranță le va lua. Că vedem cum deschideți ochii pe o stabilitate emoțională și bărbați și femei și vă mai uitați un pic la aceste neîmpliniri emoționale pentru că apoi să vă întoarceți la 180 de grade, la ceva care vă cheamă și vă spune vino aici că o să-ți fie mai bine. Pajul de cupe răsturnat, încă vă mai gândiți la aceste chestiuni care n-au mers, dar au fost niște chestiuni care nu ar fi dus prea departe. Lăsați la spatele vostru niște oferte sau niște flirturi sau niște persoane care nu au contat foarte mult și care v-au deranjat puțin și în iubire și în alte domenii. Și mai vedem lumea, o eliberare, de data aceasta veți merge foarte departe. În viața Fecioarei, la cine intervine roata norocului, destinul și face o schimbare pentru voi, să știți că o va face pentru bucuria voastră, să nu vă fie teamă de aceste schimbări, mai ales dacă emoțional vă vor pune în fața unor lucruri care să vă gândiți voi la ele și să spuneți, voi, acum am siguranța că aici îmi este bine și am să fac pasul înainte. Iată o fecioară care va avea o siguranță emoțională, dar care va trebui să învețe anumite lecții și să înțeleagă de ce anumite persoane, locuri, întâmplări, case, orașe, familii sunt lăsate în spate. Să înțelegeți de ce lăsați în spatele voastre aceste lucruri. Joburi, afaceri și mai departe. Și încotro vă îndreptați pentru că destinul vă cheamă și vă va elibera și vă va duce la o mare împlinire. Nu plecați, dragii mei, pentru că în continuare vom citi tarotul transparent. În citirea metafizică voi forma imagini pe această coală albă de hârtie, care le voi interpreta pentru voi. Astăzi vom vorbi despre cele mai semnificative și mărețe cuvinte care au fost vreodată rostite de către om. Te iubesc. Cele două cuvinte care pot fi foarte înșelătoare. Ce se ascunde în spatele acestor cuvinte te iubesc? Ce vede sau ce aude universul când omul spune te iubesc? Și de ce acest te iubesc, astăzi spus cu atâta pasiune și foc, mâine nu mai înseamnă nimic? Ați fost vreodată în situația aceasta? Vă aflați acum? Sau poate ce știu eu, să aveți de-a face cu această situație. Dar cred că mulți dintre voi deja știți despre ce este vorba. Când cineva îți spune cu pasiune, cu foc, te iubesc, este acolo pentru tine, dar noi ne iubim. Am fost împreună, ne-am simțit bine. Am fost fericiți împreună. Și într-o bună zi se uită la tine și spune, cine voi eu? Da, mă, că nu te-am iubit așa mult. Și a fost doar în capul tău. Și nu-și imaginează, mă, nu este. Am iubit, da, am fost acolo, dar nu așa, acum că cine știe ce să fac. Nu a fost chiar așa. Este cum, mă, n-a fost chiar așa? Cum nu-ți mai aduce aminte? Hai, mă, taci, mă, că inventezi.
Mulți dintre noi am trecut prin aceste lucruri, da? Și poate nu am înțeles de ce se întâmplă aceste lucruri. Iată de ce, pentru că aceste iubiri sunt de mai multe feluri. Omul când spune te iubesc, universul aude diverse lucruri. Aici universul care este un observator, nu trebuie să ne creadă pe cuvânt. Universul privește vibrația omului. În spatele fiecărui cuvânt se află o intenție, o vibrație, o dorință. Iar cuvântul te iubesc este unul dintre cele mai înșelătoare cuvinte. Știu că sunt două cuvinte, dar eu spun un cuvânt, da? De ce spune omul te iubesc? Mulți oameni iubesc pentru că primesc foarte mult de la cealaltă persoană. Un exemplu, eu te iubesc pentru că tu mi-aduci mie în acest moment plăceri erotice, plăceri materiale poate la unii, cine știe, avantaje materiale, tu mi oferi mie ceea ce eu nu am. Ce-mi lipsește mie vine de la tine cu abundență și că nu sunt fraier să nu te iubesc, iubesc toate aceste lucruri pe care tu mi le oferi mie. Și îți spun, te iubesc! Și într-o bună zi nu mai am nevoie de ceea ce tu ai să-mi oferi. Și găsesc aceste lucruri în altă parte, mai frumoase, mai mărețe, mai strălucitoare, mai satisfăcătoare. Și mă duc și eu, pentru că acolo îmi vine mai multă energie, și atunci pe tine te voi lăsa la o parte, că nu mai mi ești de folos. Că ceea ce tu ai să-mi oferi nu mă mai interesează. Fie că nu mai am nevoie de aceste lucruri, fie că le găsesc în altă parte. Atunci mă voi uita la tine și pe cine eu te iubesc, că te-am iubit așa, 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 nu te-am iubit. Acum las că sunt cu altcineva acum. De aceea, pentru că este un te iubesc din nevoie. Am nevoie de ceea ce tu mi oferi mie. Sunt interesat, este un te iubesc egoistic. Mă bucur de plăcerile acestea, cum să nu te iubesc, că doar nu sunt prost. Și când nu mai am nevoie de tine și nu mai conștientizez această iubire. Mai sunt cazuri în care ne îndrăgostim pentru că ne place persoana cum arată. Este o atracție erotică. Îți place culoarea părului, a pielii, statura, te potrivești și spune, băi, ne potriveam, mă, eram împreună, mamă, energii orgasmice, ne-am simțit extrem de bine, nu știu ce mai mă iubește această persoană. Este pentru că este o iubire bazată pe instinctul de supraviețuire și de înmulțire a speciei, care nu reușește să treacă acest instinct, da? Sexual, erotic. Nu reușește să se conecteze la nivel emoțional. Suntem precum animalele în călduri. Vedem pe cineva, un animal vede pe altul, pentru perpetuarea speciei, ca să facem urmași sănătoși și frumoși și viguroși, suntem atrași de acest partener în călduri, da? Se produce împerecherea orgasmică și așa, după ce cade căldura și nu mai este căldura, fiecare pleacă pe unde apucă. Și omul a uitat că te iubește. Și bă, eu te iubesc, te-am iubit așa, dar noi am fost fericiți, spune omul, am fost fericit, de ce mă mai iubește? Păi am fost fericit pentru că acea energie orgasmică te face să ajungi la o energie de extaz, îți dă așa o stare ca un drog de extaz, după care cade. Da? Nu mai este, nu durează foarte mult. Ce s-a întâmplat cu acea energie? Nu a reușit să urce la nivelul inimii, să se producă o dragoste din inimă și a fost o dragoste pur erotică, care se stinge repede pasiunea. Iarăși, dragostea adevărată, omul se întreabă oare atunci ce mai este dragostea adevărată? Și atunci când partenerul tău se preocupă de bunăstarea ta, te întreba vreodată partenerul tău ce pot eu să fac pentru tine? Să te fac fericit? Se bucură partenerul tău de fericirea ta? Sunt aici pentru tine și la bine și la greu, când îți este greu. Sunt aici lângă tine să te ajut necondiționat. Este partenerul tău așa? Și la bine și la greu, și în sănătate și în boală, și în bogăție și în sărăcie. Este partenerul tău stabil și merge alături de tine în toate aceste cazuri? Sau cum a dă de greu, a fugit și a plecat și nu mai știe nimica? Mai sunt persoane care spun, da, domne, sunt aici pentru această persoană, și la bine și la greu. Vreau să-l ajut sau să o ajut, depinde, este femeie sau bărbat. Vreau să fac totul pentru această persoană. Eu sunt dispus să ofer atât de mult. Și altă persoană spune, dar nu te deranja. Stai cu mine că nu vreau să te deranjez, nu am nevoie de aceste lucruri, nu trebuie să faci nimic pentru mine. Pune distanță. Și mă spune, nu înțeleg de ce, că este dragoste adevărată. Eu îi ofer acestei persoane tot binele și totul, dar acea persoană nu are nevoie de ceea ce tu îi oferi. Iarăși este o iubire obsesivă, în care încercăm să ademenim cu găsim orice motiv aici să ademenim pe cealaltă persoană. De ce? Pentru că zice, nu pot să trăiesc fără acea persoană. Viața mea nu are sens, nu pot să respir fără acea persoană. Iată un individ care
nu se descurcă singur, care nu se iubește pe sine, care are nevoie de validarea unei alte persoane. De aceea apare această obsesie și aceste legături emoționale de care nu putem să scăpăm. Dragii mei, iată cât de versatile sunt aceste cuvinte te iubesc și sunt cele mai cerute în citirile personale de tarot. Mă iubește sau nu mă iubește acea persoană? Se va întoarce? Voi fi împreună cu această persoană? De aceea se fac acum și am văzut pe canale de tarot citiri, te iubește sau nu te iubește? Sau cine te iubește? Se trec 3 cărți, se spune soarta omului. Dar la Camizeia lucrurile sunt un pic mai complicate. Pentru a afla cu adevărat dacă există o șansă într-o relație de iubire, trebuie să facem o analiză karmică foarte amănunțită a acestei relații și pe fiecare caz în parte, dar în linii mari și în energii generale. Astăzi vom întreba tarotul pentru Fecioară. Ce trebuie să înțeleagă mintea voastră despre iubire în acest moment? Mentalul vostru. Avem aici Cavalerul de spade. Trebuie să fii un pic mai vigilent, trebuie să fii un pic mai, cum să spun, mai îndrăzneț, să nu te iei neapărat după iubire, ci să înveți să spui ceea ce gândești, chiar dacă aceste lucruri nu sunt întotdeauna ceea ce dorește cealaltă persoană să audă. Cavalerul de spate vine și spune, poate cu o ușoară agresivitate, anumite cuvinte. Și tu trebuie să înțelegi ce îți spune partenerul tău. Iată persoana care îți spune ceva cu o ușoară agresivitate. Oare reușești tu să vezi acel mesaj, să-l înțelegi? Poate cineva îți reproșează ceva, bă, nu ești ce trebuie mie? Sau ți-a reproșat, cine ți-a reproșat ceva în iubire? Că n-ai făcut bine, că n-a fost bine sau că n-ai fost așa sau așa. Ia gândește-te la acel mesaj acum și înțelege despre ce este vorba. Cealaltă persoană poate că ți-a reproșat anumite lucruri și din cauza aceea nu a dorit să meargă într-o relație cu tine. Nu a făcut foarte mult, nu a dorit să investească foarte mult. De ce? Trebuie acceptată această hotărâre și înțeles. Dacă cealaltă persoană îmi spune mie, băi, ești prea gras, ești prea slab sau nu faci anumite lucruri, nu-mi place cu ce mâncare faci sau așa și așa pe dincolo, bă, accept acest lucru. Da? Că nu-ți place ceva la mine. Accept, frate, du-te de aici dacă nu-ți place. Asta trebuie să înțeleagă Fecioara. Dacă cineva te-a criticat și nu i-a plăcut ceva, nu înseamnă că trebuie să te schimbi tu. Înseamnă că celălalt poate să ducă să-și caute ceva care îl satisface mai mult. Niște vorbe care s-au spus la Fecioară. Iar mentalul tău trebuie să înțeleagă acele vorbe. Și avem aici, avem asul de bute, cineva care ți-a aprins focul și după aceea ți l-a tăiat cu spada. Deci cineva care a fost aprins, un început foarte puternic, foarte pasional și după aceea, pac, nu ești bun, băi, ești bun, ai făcut, nu dregi, nu faci de aia. Uiți la cealaltă persoană și spune, lasă bă, du-te mă tu de aici cu focul tău și cu pasiunea ta în altă parte și caută ce vrei. Așa trebuie să spună Fecioara. Trebuie să înțelegeți aceste lucruri, pentru că sunt persoane care vin, care vă atâță, care vă leagă emoțional, care vin cu o pasiune și după aceea încep să fie răi. Și tu stai și suferi. Vă spun, deci cunosc persoane care vin în citiri și vin și stau lângă anumiți parteneri care vorbesc, au un limbaj agresiv, jignesc și fac toate aceste lucruri și alte persoane suferă. Trebuie să suferi. Dacă nu te poți desprinde de un partener de felul acesta, trebuie să înțelegi că acea persoană atâta poate și că nu ești tu de vină aici. Nu ești tu de vină, tu ești cine ești, iar acea persoană are pretenție care le are, nu înseamnă că tu ești defect. Iată, personajul care ți-a reproșat aici și care din cauza aceasta n-a făcut. Poate că nu este acel personaj capabil să facă mai mult și îți reproșează ție, dă vina pe tine. Și tu ai impresia că acest personaj, iată, este focul pasiunii. Dar ăsta este rău și nu are focul pasiunii în el. Sau ea, cine este această persoană. Este înșelător, gândește-te, spune mintea ta. Dacă era focul pasiunii și dragostea, te accepta așa cum ești. Dacă nu te acceptă așa cum ești, să nu mai dai dreptate și să nu mai dai curs acestor jigniri, acestor persoane. Gândește-te că tu ești perfect, așa cum ești. Spune Camizeia astăzi, iată, ne-a ieșit în cărți, ești perfect, așa cum ești. Și vor fi persoane care te vor plăcea, așa cum ești, fără să te schimbi. Ce trebuie să înțeleagă inima voastră despre iubire în această perioadă? Avem 4 de monede. Este bine și este ok să te protejezi, să spunem. Da, acum ce o să fac? O să rămân fără iubire? Nu. Asta nu înseamnă. Protejează-te, că este mai bine să fii protejat decât să fii agasat. Categoric. Protejează-te și ridică-te.
În inima și în mentalul Fecioarei au fost spuse niște cuvinte care te-au pus la pământ sau poate au fost făcute niște fapte, Doamne ferește să nu fie fapte de agresivitate, care te-au pus la pământ, protejează-te și încearcă să te transformi precum o omidă care se târește pentru a se urca pe copac, pentru a se metamorfoza ca să se elibereze, să devină fluture. Eliberează-ți inima și protejează-ți-o. Dacă nu reușești să te eliberezi, cel puțin protejează-te dacă cineva este agasant în viața ta, până când vei începe să te desprinzi emoțional de acolo. Și avem Regina de monede. Se va găsi pentru tine ajutor în momentul în care tu nu te vei mai considera o victimă. Nu te mai considera victimă în inima ta, protejează-ți inima, învață valorile emoționale, ridică-te și Universul va trimite pentru tine persoane valoroase care îți vor cunoaște valoarea. Trebuie mai întâi să-ți cunoști tu această valoare. Iată, vedem personajul care se protejează în inima sa și care, precum această omidă, se cațără cu toate aceste dureri ca să se elibereze, se cațără pe acest copac unde se va metamorfoza. Iar după această metamorfoză și eliberare din suferință, apare Regina de monede, persoana care îți aduce o valoare în inima ta. Ce frumos, ca să puteți să atrageți aceste persoane. Vom vedea și ce spun ghizii spirituali despre iubire, despre te iubesc pentru Fecioară. Ați avut de-a face cu persoane care nu au apreciat iubirea și care au avut speranțe false, care nu au știut să vadă această iubire sau care nu reușesc să o vadă. Poate unii dintre voi știți că este iubire în viața voastră, nu rezonați aici, este poate vorba de alte persoane, nu de cel care este acum în viața ta. Cineva care nu a apreciat iubirea. Vedem aici, treci peste muntele Hermitului. Hermitul merge singur, fără iubire în această viață. Trebuie să te iubești singur. Dacă celălalt de lângă tine este dezamăgit, decât să te molipsești de dezamăgirea celuilalt, mergi singur pe acest drum, pentru că Universul te va lumina singur. Omul spune, dar nu pot să merg singur, dar vreau să am un partener. Și dacă ești singur, iubește-te în singurătate, învață să fii singur ca să poți găsi iubirea. Că dacă ai nevoie de cineva din disperare, din nevoie, din atașamente și din neîncredere, de aceea intri în aceste relații în care te iubesc, nici nu mai contează. Nu găsești sensul cuvântului te iubesc. Dar dacă mergi singur și spui, accept că sunt singur, dacă nu mă iubește nimeni. Accept că sunt singur și sunt foarte ok așa până când voi găsi pe cineva cu care pot împărtăși aceste sentimente. Este ok să mergi singur, ți se spune, și steaua destinului tău te va ghida. Dacă ești cu oameni pereche, sau ai fost, sau vei fi pereche cu cineva care este trist, depresiv și nu-ți apreciază iubirea, mergi mai departe singur. Pentru că steaua destinului tău este deasupra ta și te va scoate la lumină. Nu trebuie să te agăți cu disperare de absolut nimeni. Avem aici personajul care, iată, îl întâlnești și nu-ți valorează iubirea, nu vede iubirea. Iubirea o ține la spate, dar pe tine nu te vede. Mergi singur, precum hermitul care urcă acest munte, singur, ca să ajungă la lumină și steaua destinului tău, dacă avem steaua aici, pe muntele hermitului, te va ghida să ajungi la lumină, să găsești iubirea, dacă tu înveți să mergi pe acest drum singur, cu încredere în tine și să-ți cunoști valoarea, să evoluezi ca personaj, să evoluezi tu în sentimentele tale pentru a găsi pe cineva care are sentimentele evoluate la fel ca și tine și atunci se face acest schimb la același nivel. Aceasta a fost tălmăcirea pentru Fecioară. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!